Sau așa, recte, gata. Nu știu de ce l-am făcut. Nu, deci odată ce noi... Stai puțin. Așa, și odată ce ai dat recte, nu mai poți mai ridice, deci așa, știi? Mergi înainte. Ușor, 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 ușor. Să rău, dar oare ce mă dă? Da. Mergi. Hai că e tare! Ce frumos! Mai mergi cu ce mănâncă ei, mă, săraci? Mergi în fața lui. Mergi mai în față, un pic, să până și din față. Depășește-l. Depășește-l. Ușor, ușor, gata, să ne ia înapoi. Stop. Stai, că ne-am. Ia, tonul ăla. Mai mergi puțin, ușor. Ah! Tonul ăla. N-a ieșit clar, nu știu. Nu. Mai mergi puțin. Da, așa. Stai. Ține apăsat. Mergi. În sfârșit. Am prins. Da. Că poate sare pe noi. Mergi mai în față. Hei! Foarte mică. Stop. Hai că e tare! Ce frumos ești! Mai mergi puțin. Mergi în fața lui. Mergi mai în față. Depășește-l. Și stop. Poate sare pe noi. Stop. Acum fugi. Stop. Fugi că vine. Băi, dar mare și frumos. Gata. Hai să mergem pe noi. Ai mers cu noi la bărea? Nu, băgăm aici la jumătate între noi să ne încălzim.